Viscolul și cantitatea considerabilă de zăpadă au închis școlile din tot județul Constanța. În vacanță sunt însă și studenții. Deocamdată măsura suspendării orelor vizează doar ziua de astăzi și cea de mâine, însă prognoza meteorologilor ține cu elevii. De mâine se anunță din nou viscol și ninsori, așa că vacanța ar putea dura toată săptămâna. Suspendarea este absolut firească, având în vedere că sunt și la această oră localități izolate, a declarat președintele CJC, Marius Horia Țuțuianu.